Salutare și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Uite că m-am întors de la încărcat baterii de oameni, baterii care nu au fast charge, după cum spunea colegul meu Cătălin, dar am o surpriză pentru voi, surpriza pe care v-am promis-o acum ceva vreme, însă nu am putut să vă spun despre ea, dar acum, după ce s-a lansat acest ceas, am voie să vă spun și despre impresiile mele, dar și despre experiența pe care am avut-o cu acesta. De ce? Pentru că am avut la dispoziție aproximativ 2 săptămâni să-l testez, să-l iau cu mine în vacanță, să-l iau cu mine când mă dau cu bicicleta și practic să-l iau cu mine peste tot, inclusiv în duș, pentru că este rezistent la apă, dar nu despre asta vorbim. Aș vrea să vă introduc puțin în părerea mea despre acest ceas, pentru că voi bine știți că nu sunt neapărat de acord cu wearables, îmi plac, da, din punct de vedere al tehnologiei, dar nu-mi dau senzația aceea de ceas clasic. Cumva, mai devreme sau mai târziu, tot simt nevoia să pun la mână un ceas. Un ceas cu limbi, un ceas mecanic, un ceas automat sau un ceas cu quartz, dar nu un smartwatch. Numai că de data aceasta, Huawei au născocit ei ceva, au inventat roata din nou și au scos Huawei Watch GT 2 Pro, care nu este un wearable care vrea să pară un ceas, este pur și simplu un wearable care are alură de ceas, seamănă cu un ceas, dar nu-ți dă senzația că încearcă prea mult să copieze un ceas clasic. Iar asta mi-a plăcut din prima. Și sincer să fiu, în acest timp pe care eu l-am petrecut cu acest ceas, am fost destul de impresionat și nu am simțit nevoia să-l dau jos și să-mi pun ceasul vechi la mână. Pentru că, e bine, am să vă spun în minutele ce urmează. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Iar acum hai să vorbim prima oară despre accesorii și anume cele două curele și încărcătorul. Voi începe cu această curea de piele, care este un maro combinat cu gri. Este o curea de piele, dar, atenție, este genuine leather. Deci nu este cea mai piele din industrie, dar este într-adevăr piele naturală și este foarte elegantă. Personal nu-mi place această culoare, însă mulți vor fi foarte încântați să aibă acest accesoriu inclus în pachet. Este o curea calitativă și se potrivește de la mâini ce au încheieturi mai groase la bețe descobitoare cum am eu. Hai să dăm această curea deoparte și să ne uităm la cureaua de silicon. Aceasta este pur și simplu o curea clasică, o curea pe care am mai văzut-o la foarte multe dispozitive și de la Huawei, dar și de la ceilalți producători. Este o curea în care nu-ți transpiră mâna atât de rău și bineînțeles o poți băga sub apă și o poți sterfeli în momentul în care faci diverse exerciții. Personal îmi place mai mult această curea. Culmea, este un pic mai grea decât această curea de piele și per total greutatea ceasului crește, dar este vorba doar de gust. Mie personal îmi place foarte mult această curea și sincer nu aș schimba-o. Dar în momentul în care doresc acest lucru, ceasul este prevăzut cu telescoape de 22 de mm. Aceste curele au și quick release pentru aceste telescoape și pot fi înlocuite cu aproximativ orice curea sau orice brățară care se potrivește pe această dimensiune. Hai să vorbim și despre încărcător, pentru că aici avem un upgrade destul de mare. Nu mai avem încărcător cu pogo pins, avem un încărcător wireless ce are o mufă USB Type-C și poate fi alimentată de la aproximativ orice brick, orice încărcător de priză, orice adaptor, cu condiția să aibă 5V 1A. Iar acum hai să vorbim despre ceas, pentru că abia așteptam să vă spun despre ceasul în sine. Seria lor a suferit o schimbare majoră de design, dar nu doar atât, ci și de materiale. De data aceasta, cadranul este făcut din safir, carcasa este făcut dintr-un aliaj de titanium, iar pe spate avem ceramică. Da, deci numai materiale premium în acest ceas și pe acest ceas și cumva îi conferă o alură de accesoriu, să-i spun așa, accesoriu clasic, pentru că dacă puteți să vedeți și voi, este foarte ușor de asortat nu doar la ținute casual, ci la ținute business sau, de ce nu, în momentul în care te duci să alergi
și ești îmbrăcat într-o ținută sport. În ceea ce privesc liniile de design, sunt destul de simpliste, destul de minimaliste și îmi place foarte mult acest finisaj care este un pic mat, un pic satinat. Este foarte plăcut la atingere. După cum puteți observa, cadranul este un magnet de amprente, dar datorită safirului se curăță foarte ușor. Butoanele au o senzație tactilă foarte plăcută, au un click satisfăcător de fiecare dată când îl apeși și cumva se aseamănă cu butoanele unui ceas adevărat. Acum câteva vorbe pentru cei care sunt pasionați de ceasuri, în ideea în care vor spune, băi, dar nu este un ceas în adevăratul sens al cuvântului. Da, nu este un ceas în adevăratul sens al cuvântului, însă dacă ai cumva ocazia să-l testezi într-un showroom sau să-l testezi undeva la un prieten, îți vei da seama că are o greutate similară cu un cronograf. Bineînțeles, oamenii pasionați de ceasuri probabil nu vor înlocui un ceas clasic cu un dispozitiv electronic, însă acesta în particular se apropie foarte mult de senzația pe care o ai atunci când ai un ceas clasic la mână. Ăsta este motivul pentru care eu nu l-am dat jos de la mână timp de 2 săptămâni. Pentru că este foarte bine finisat, foarte bine închegat, iar atenția la detaliu pe care o regăsim la acest model este rar întâlnită în lumea aceasta a dispozitivelor. Iar în ceea ce privește un smartwatch de la concurență, evident, greii de pe piață, Apple și Samsung, au și ei la rândul lor dispozitivele lor premium. Însă, sunt foarte fericit să văd și alte firme în acest domeniu care au pe piață astfel de dispozitive care sunt mai mult decât interesante. Așadar, din punct de vedere al construcției, sunt foarte mulțumit de acest ceas. Iar acum, hai să vorbim și de alte caracteristici ale acestui ceas. O să încep prima oară cu dimensiunea acestuia. Avem 46,7 mm în diagonală. Practic sunt 47, de ce să fim cârcotași, 0,3 mm nu contează atât de mult. Bun, ceasul cântărește undeva la 52 de grame fără curea, iar grosimea acestuia este de 11,4 mm. Rezistență la apă până la 50 de metri. Ecran AMOLED de 1,39 inch în diagonală, cu o rezoluție de 454 pe 454 de pixeli. 462 de pixeli per inch. Asta înseamnă că majoritatea fețelor de ceas sunt foarte calitative, sunt foarte crisp, să-i spunem așa. Sub acest capac găsim un procesor Kirin A1, este procesorul lor specializat pentru wearables, 4 GB spațiu de stocare intern care poate varia în funcție de regiune și 32 de MB RAM. De asemenea, sistemul de operare este proprietar, așadar este compatibil cu majoritatea telefoanelor cu Android, dar și cu iOS. Însă există câteva mici diferențe în experiența de utilizare pe care le voi menționa ceva mai încolo în acest videoclip. Hai să vorbim și despre alte bunătățuri pe care le are acest ceas la bord. Una bucată difuzor. Da, poți prelua apeluri și poți răspunde și închide apeluri la acest ceas. Așadar, dacă ești la volan, poți folosi acest ceas pe post de handsfree. Bine, calitatea audio nu se compară cu cea a unui telefon sau cu cea a unei boxe portabile, evident. Însă, nu este rea pentru un ceas. În ceea ce privește claritatea, este acolo, avem și medii, avem și înalte, basul nu este foarte puternic. Revenind la ale noastre, avem conectivitate prin Bluetooth 5.1, avem și GPS cu GLONASS și Galileo și NFC, însă varianta cu NFC este valabilă doar pentru China, momentan. Bateria este de 455 de mAh, are fast wireless charging, iar Huawei susține că autonomia acestui ceas este de până la 14 zile. Evident, aceste numere variază în funcție de utilizarea fiecăruia dintre noi. Iar acum hai să vorbim și despre software. Avem cele două butoane de control, unul pe care îl putem programa și unul de back sau întoarcerea la ecranul principal, sau îl pot apăsa pentru a aprinde ecranul. Pentru a schimba watch face-ul, ținem apăsat lung, iar aici avem o grămadă de opțiuni
Plus, putem instala mai multe watch face-uri din aplicația Huawei Health și am să vă arăt imediat în ce constă și acea aplicație. Dar până atunci, hai să mai butonăm puțin acest ceas. Un swipe de sus în jos este bara de notificări cu opțiuni Do Not Disturb, Find My Phone, alarme, setări și Screen On. Pentru că avem o opțiune pe care o putem activa, iar ecranul va fi pornit pentru 5 minute. Swipe stânga sau swipe dreapta mă trimite printre aceste widgeturi pe care le-am mai văzut și anume controlul muzicii, detalii despre exerciții, de exemplu, astăzi am făcut 3891 de pași, detalii pe care le pot vedea și în alte ecrane ale acestui meniu. Un swipe de jos în sus afișează meniul pentru notificări, iar aici pot da dismiss și pot vizualiza diferite notificări. Atenție, nu pot să răspund la mesaje sau la SMS-uri, așadar pot doar să le văd și să le dau dismiss. Pentru a intra în meniul telefonului trebuie să apăsăm pe acest butonaș, iar aici avem o grămadă de funcții. Hai să vedem ce este în stare acest ceas să facă din punct de vedere al sportului. Avem peste 100 de moduri sportive, iar ca o adiție avem și antrenorul personal de golf și ski și snowboarding. Câteva informații pe care acest ceas poate să le înregistreze ar putea fi viteza medie, panta maximă și așa mai departe. Așadar, în cazul în care ești pasionat de sporturi de iarnă, poți să folosești acest ceas. V-am promis că vă arăt aplicațiile pentru acest ceas, una pe iOS și una pe Android. Voi începe cu cea pe iOS pentru că are câteva restricții. Dacă dau un tap pe ceas, nu am opțiunea să descarc și să încarc fețe pentru ceas. De asemenea, nu pot copia muzica din telefon în ceas. În rest, aplicația arată similar cu cea pentru Android, cel puțin ecranul principal, și se sincronizează, sau mai bine spus, știe să scrie datele în aplicația de sănătate preinstalată pe un dispozitiv Apple. În ceea ce privește funcționalitatea de bază a acestei aplicații, e bine, este aceeași și pe iOS și pe Android. Iar diferența grafică este faptul că acum, la momentul la care eu fac review-ul, aplicația pentru iOS nu are temă neagră. Hai să dăm telefonul cu iOS deoparte și să vedem cum arată aplicația pe Android. După cum puteți observa, meniul pentru dispozitive este asemănător, însă aici avem două opțiuni în plus: Watch Faces și Music. În momentul în care apăs pe prima opțiune, nu mă va lăsa, deoarece dispozitivul meu este conectat la telefonul cu iOS. Așa că trebuie să intru în ceas, în meniu, setări, sistem, disconnect. Bifăm OK și în momentul acesta putem să căutăm de pe telefonul cu Android ceasul. Hai să-i dăm device, connect, reconnect. Și în momentul acesta ați auzit sunetul pairing successful. Watch Faces. Aici mi se încarcă un magazin de unde pot descărca diverse fețe pentru ceas. Sunt destul de numeroase și am un manager. Installation Manager. Nu am absolut nimic instalat. La tabul cu Mine, imediat ce se încarcă, pot vizualiza fețele de ceas pe care eu le-am descărcat deja și le-am încărcat în memoria ceasului. Hai să mergem mai departe la Music, Control Phone Music, Manage Music. Bun, aici mi afișează cântecele pe care eu deja le-am sincronizate pe ceas. Pot să fac diferite playlisturi, să creez diferite playlisturi sau pot adăuga diferite cântece. În momentul în care apăs pe acel buton am două opțiuni, Device și Music. Însă, acesta nefiind un dispozitiv Huawei, dacă apăs pe Music, îmi spune că Huawei Music trebuie descărcat sau actualizat. Ei bine, nu pot face acest lucru deoarece telefonul meu este un Samsung. În schimb, am posibilitatea să apăs pe această opțiune cu Device și trebuie să aștept până când mi se încarcă melodiile din telefon. Având în vedere că în acest telefon sunt foarte multe melodii, aplicației îi ia ceva timp să își sincronizeze cântecele. Și în momentul în care dacă aș da un search, aplicația are puțin lag. Nu este vina aplicației, este vina mea că am
undeva la 5000 și ceva de melodii în memoria telefonului. Și da, este librăria mea muzicală adunată în toți acești ani de zile. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Și înainte de a-l încheia, trebuie să avem o mică discuție, pentru că din punctul meu de vedere consider că această piață de wearables ar trebui să aibă așa ceva. Și uite că Huawei s-a gândit să introducă acest produs pe piață. Și acum am stat să mă gândesc cum să vi-l prezint vouă și din ce perspectivă. Așadar, le-am împărțit în mai multe discuții, sau mai bine spus mini-discuții. Una dintre ele ar fi designul și materialele de construcție. În ceea ce privește un wearable premium de la o companie populară, Apple are cel mai scump, dar și cel mai bine finisat wearable. Dezavantajul la un Apple Watch este că el funcționează doar cu un iPhone. Așadar, dacă am un Android, nu am ce să fac. Pe partea cealaltă, Samsung-ul oferă un wearable destul de interesant. Este foarte bine construit, sistemul de operare te lasă să faci ceva mai mult decât pe acest ceas, însă acum să fim serioși, câți dintre noi ne uităm la poze pe un smartwatch, la videoclipuri, la notițe și mai știu eu ce alte chestii de genul acesta? De ce aș avea nevoie neapărat de un magazin de aplicații pe un smartwatch? Și uite, aici intervine acest dispozitiv, ceva să fie fix în gama de mijloc, ceva pe care să pot să-l port la orice ocazie, ceva care nu este neapărat în evidență, dar este destul de subtil cât să fie observat, dar nu criticat. Cel puțin așa îl văd eu prin perspectiva mea. Are niște culori neutre și e foarte ușor de asortat cu aproape orice vestimentație. Pot să-mi cumpăr curele diferite sau de ce nu pot purta chiar și această curea neagră, pentru că din punctul meu de vedere se potrivește la aproape orice ținută. Acest smartwatch se poate găsi în jurul sumei de 1400-1500 de RON la momentul la care eu fac acest review. Asta înseamnă că pentru unii este un device destul de scump și dacă ar fi să-l compari cu ceea ce oferă Apple și ceea ce oferă Samsung, ei bine, softul este destul de limitat. Însă, câți dintre noi folosim un smartwatch la adevărata lui valoare? Chiar sunt curios și scrieți-mi chestia asta în comentarii. Dar, din punctul meu de vedere, un smartwatch care are funcționalitatea de fitness și sport tracking și așa mai departe, asta ar trebui să facă. Iar din punctul ăsta de vedere, Watch GT 2 Pro atinge toate punctele. Să-mi verifice pulsul, să-mi verifice fluxul de aer din sânge, de oxigen din sânge, poate să monitorizeze somnul, poate să monitorizeze o grămadă de sporturi, activități, mișcări și așa mai departe. Iar la capitolul fitness tracking, pentru mine acest ceas este un plus. În ceea ce privește multimedia, pot să plec cu acest ceas de acasă, să-mi fac exercițiile, să-mi conectez o pereche de căști prin Bluetooth și cu asta basta. Am 4 GB în care pot să-mi pun câteva albume sau câteva melodii care îmi plac mie foarte mult și pot să-mi conectez o pereche de căști. În încheiere pot spune că acest ceas este destul de piperat la preț. Bineînțeles, nu la fel de scump ca un Apple Watch, iar ceea ce oferă Samsung și ei au la rândul lor ceva foarte calitativ. Dar dacă stau să mă gândesc din punct de vedere al unui ceas clasic, e bine, acolo găsesc destul de greu safir, destul de greu aliaj de aluminiu și destul de greu găsesc ceramică. Chestia asta mă face să-mi schimb puțin părerea sau să stau puțin să mă gândesc că eu, chiar dacă am aici un smartwatch, per total este un dispozitiv foarte bine făcut. Nu-ți dă senzația de ieftinătură, nu-ți dă senzația de device chinezesc, nu-ți dă senzația de smartwatch care vrea să fie mai mult decât ceea ce este. Mie mi se pare un ceas onest din ceea ce am experimentat eu cu el și nu aș vrea nimic mai mult decât posibilitatea să am quick replies la mesaje sau la notificările de tip text. Atât. E tot ce vreau de la acest ceas, sau mai bine spus tot ce vreau de la un ceas Huawei. Să pot să dau quick reply, să zic băi, nu pot, mă antrenez și să mi le predefinesc eu în aplicație.